Care este diferența între o lavandă înmulțită din butaș și o lavandă înmulțită din semințe? Haideți să vă spun. Salutare, dragii mei, și mă bucur foarte tare să vă revăd. Astăzi vreau să vă explic exact care este diferența dintre lavandele înmulțite prin butaș și lavandele înmulțite din semințe. Și să știți că diferențe semnificative există în acest domeniu. Bun, începem cu înmulțirea plantelor. După cum știți foarte bine, eu am o grămadă de clipuri în care vă spun exact cum se mulțește lavanda, ori că o mulțiți prin butaș, ori că o mulțiți prin semințe. Una peste alta este doar o alegere pe care o facem fiecare. Eu prefer să mulțesc lavanda prin butaș. Și de ce? Îmi este mult mai ușor în momentul în care fac niște butășei, mai ales toamna sau primăvara, mă duc, îi pun în fiecare alveolă și aștept 4-6 săptămâni ca acestea să facă rădăcină. Este un timp mai lung de așteptat până ce butașii vor face rădăcini și devin o plântuță. Pe când la semințe, în momentul în care am plantat semințele, cu siguranță nu pot să pun doar o sămânță, două pe alveolă. Și de cele mai multe ori mă duc așa și pun acolo, ud și, atenție, 15-20 de zile, plântuțele mele răsar și vor crește. Însă, la răsaduri, la plântuțele înmulțite din semințe, trebuie să le separ pe fiecare, fiindcă nu pot să las câte 5 sau 6 să iasă pe o singură alveolă. Ok? Să zicem că aici cumva avem deja un avantaj la plantele din semințe, că iasă mai repede, timpul de așteptare este mai scurt. Bun, în momentul în care încep să crească aceste plântuțe, încep să apară diferențele majore. Eu, din cauza că am un câmp și vreau ca toate lavandele mele să fie frumoase, eu plantez din butaș. De ce? În momentul în care luați un butaș, acea plantă care va deveni o plantă, acel butaș care va face rădăcini, va fi de fapt o clonă a plantei mamă. Va avea aceleași caracteristici. Va fi la fel de mare, știu sigur ce culoare vor avea spicele, știu sigur când va înflori, că vor înflori cu toate împreună, știu sigur dacă trece iarna, dacă rezistă la secetă și în același timp arată foarte bine în buchet. Ăsta este un aspect foarte important la plantele înmulțite din butaș. Pe când, dacă înmulțim o lavandă din semințe, ce se întâmplă? Plantele care răsar sunt mai degrabă ca un fel de frate-soră. Au caracteristici diferite. Niciuna din ele nu seamănă cu planta mamă. Planta care iasă din sămânță poate să fie o plantă mai mare sau mai mică decât planta mamă. În același timp, poate să aibă spicele mai lungi sau mai scurte, spicele pot să fie mov mai închis sau mov mai deschis. Dar încă un aspect foarte important este că, în ciuda faptului că ele iau material genetic de la planta mamă, eu nu știu sigur dacă aceste plante vor rezista la frig. Din cauza că ele nu sunt aclimatizate la fel ca și butașii. Plantele înmulțite din semințe, din păcate, după 4-5 ani, sunt mult mai susceptibile la boli în comparație cu butașii noștri. Gândiți-vă că, de exemplu, de cele mai multe ori când mergeți să cumpărați niște lavandă, teoretic acea lavandă ar trebui să aibă o denumire și ar trebui să se numească lavandă angustifolia Heathcote sau lavandă angustifolie Mansted. Ce înseamnă acel nume? Numele acelea care este dat unei plante înseamnă că cineva a selectat acel tip de lavandă din mai multe. Deci a fost testat. Lavanda aceea a trecut testul iernilor, a trecut testul anilor, a trecut testul frumuseții spicelor. Deci cineva a stat și a fost atent la acea plantă câțiva ani de zile și apoi a spus ok, această plantă merită înmulțită și merită să mergem mai departe cu ea. De aceea, de exemplu, eu înmulțesc Sevastopolis sau Heathcote sau din cauza că acele plante știu sigur că, de exemplu, îmi vor trece iarna, ele sunt aclimatizate și nu mi se vor îmbolnăvi așa de repede. Din păcate, plantele din semințe, pe lângă faptul că sunt foarte diferite între ele, ele sunt mult mai susceptibile, exact cum v-am spus, la a se îmbolnăvi. Cu siguranță este o chestiune de alegere. Dumneavoastră puteți să înmulțiți din cauza că este distractiv. Să aveți foarte multe plante diferite în fața casei, culorile sunt diferite, creșterile sunt diferite, dar, de exemplu, eu
din cauza că și vând butași și vând și plante la ghiveci, în momentul în care am postat și pe YouTube mai multe clipuri cu soiurile de lavandă pe care le am și în care momentul îmi spune omul, acela îl vreau, soiul acela care este mov închis, acela, spicul acela, acela eu trebuie să îl și dau. În momentul în care aș avea plante din semințe, din păcate, nu aș putea să întrunesc acest standard. Ok? Deci eu vă spun sincer că vă recomand plantați butași de lavandă dintr-o plantă mamă pe care știți că a trecut testul timpului. Rezistă la ieri, este aclimatizată la secetă, este aclimatizată la iarnă și că ne putem bucura vreme îndelungată. Per total, diferențele sunt foarte mari între lavanda înmulțită din semințe și lavanda înmulțită din butași. Bun, și o să mă întrebați acum cum recunoaștem noi lavandele înmulțite din butași față de cele care sunt înmulțite din semințe. E foarte simplu și haideți să vă arăt. În momentul în care de cele mai multe ori comandați butași de pe net de la anumiți oameni, veți primi niște plântuțe care vor avea acest trunchi principal. De exemplu, această plântuță, după cum vedeți, are un trunchi principal, dar deja dă din lateral aceste frunzulițe noi. Ce se va întâmpla? Chiar și în toamna aceasta, acest trunchi nu se va mai vedea. Dar în momentul în care mergeți la un supermarket sau la magazin, sau chiar dacă comandați de la cineva de pe net, neapărat trebuie să aibă acest trunchi. Dacă nu are acest trunchi, înseamnă că ea este înmulțită din semințe și arată exact ca aceasta. După cum vedeți, aceasta a pornit din prima, de jos s-a stufărit. Aceasta este o lavandă din semințe și ea trebuie la fel ținută sub control, dar nu are acest înăuntru, acel trunchi. Acesta este felul în care puteți să recunoașteți. Din păcate, așa butași nu o să vedeți foarte mult în comerț, în supermarketuri. De ce? Din cauza că nu arată bine. Și din cauza că nu are preț. Lumea nu se duce să cumpere așa ceva. În schimb, lumea va merge să cumpere așa ceva. Ok? Bun. Una peste alta, este o chestiune de alegere. Și dacă vreți să aveți o plantă care să trăiască 10-15 ani, eu vă recomand butașul. Dar în același timp, dacă vreți să vă bucurați câțiva ani de zile de o plantă frumoasă, diferită, puteți să vă cumpărați și cele care sunt înmulțite din semințe sau pe care vreți să vi le înmulțiți voi din semințe. Ok, eu vă mulțumesc că v-ați uitat și la acest clip. Dacă aveți întrebări, postați-le în secțiunea de comentarii, o să vă răspund la fiecare în parte. Și până data viitoare, să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine! Ceau, ceau!